Salutare toată lumea, eu sunt Alin și după cum vedeți sunt pe creativ. Ok. Și vreau să spun că îmi cer scuze că sunt pe creativ și chestii de-astea, dar ați văzut în episodul anterior că muream de foame. Și am făcut un sat să ce zombie e ăla? Nu contează. Și când am venit aici, am dat chestiunile astea. Și spuneți-mi și mie în comentarii ce sunt chestiunile astea. Dar ce se întâmplă dacă o sparg ceva de sub ei? Da, uite-l aici. Ia și mai încerc o dată. Bun. Aba. Bun. Unde s-a tălă? Ia uite-l. Și da, doar asta vreau să vă spun, că m-am pus pe creativ, uitați-mi, stați. Am chestiile din episod. Și doar vreau să-mi pun niște mâncare și după aia revedem de unde am rămas. Dai mă. Să-mi spui că erau torțele, doamne. N-am vrut diamantul. Hai că mi iau din nou steak de asta. De unde era mă mâncare? Ce chiorete îs, vă să mă răceam pe casă. Și uite, o să ne luăm niște... nu știu... biscuiții de ăștia. Acum dăm... No, saving quit. Saving quit. Saving quit. Saving quit. Nu mai pot, m-am întins. Survival, play, așa. Da. O stai așa, așa, așa. E bine, hai să mâncăm. Dacă știam că da atât de puțin, nici nu-l mai luam. Dă extrem de puțin și mai... jumătate de viață. Jumătate de viață. Ce? What the fuck s-a întâmplat aici? Oh, uitați-mi casa. Hello, Mr. House. Și da, hai să vedem ce sunt chestiile alea dacă îmi fac ceva. O vaie maro. Ok. Ce draci? Bă, ușor. Bă, ești nebun la cap. Ușurel. Ușurel. Oh my fucking god. Oh my fucking god. What the fuck a fost aia? What the fuck?
plăcere. Zămbalucă enchant. Mai lasă-mi dracu cu astea tale. Deodată... Mami, mă bate zombală. În sfârșit. Și nu mi-a dat nimic. Yay! Super final, fericit! Uite în chestiile. Sper că nu se mai mă vadă alea din nou. Cred că dacă mă apropii foarte mult de ele, îmi fac ceva. Nu mi-e sabie aici. Hai că folosim arcul ăla. Bă, nu mai am săgeți. Am luat o lagoană. Sabie, bum. Omorul, mami. Ce? Dar ce am pe mine? The fuck? Zombalul ăla mi-a dat ceva, dar nu știu ce. Se mai întâmplă, nu? Dar de ce nu? Mă doare mâna. Creeper. Creeperul măsa. Mami! Fugi, mami! Hai să vedem ce e aici. Bă, frate, da, și asta. Păi niște pâine și asta e bine. Și de asta de cal. Mami! Ce are asta la pată de el? Unde mi-e casa? În cealaltă parte. Ei. Cred că e în cealaltă parte. Ne batem și cu zombalăi, că de ce nu? Ce salvez eu villager. Deci vreau să te prefaci. Nu pe el, pe mine. I-am zis și asta și lui prietenul tău, nu pe el, pe mine. Fugi, prietenaș, fugi.
Uite-mi casoiul. Nu mai pot să leg. Și... Dragi... Oh, era un zombalat. Ce... Măcar ne... Dacă tot e rău. For fuck's sake. Schelete tâmpit. Și da, acolo e apă. Doamne, frate. Să mă trezesc acum. Ok, nu. Credeam că o să mă trezesc cu un creeper la ușă, dar nu. Ok, asta. Mai luăm și asta. Pac, pac. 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 Pac, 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 pac. Bum. Bum. Asta. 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 Le băgăm pe asta. Înlocuim asta. Și asta. Ok. O să iau tot și mai vedem noi. Până atunci, cred că o să mă duc un pic în Nether. Ia uite-l mă pe ăla, bă, lupățica ta cu tot. La dracu încă și luptă. Te-ai dus înăuntru. Ce păcat mi-a dat. Aha, cred că știu ce face asta verde. Mai scade de mâncare, da. Generating the world, my nigga. Doamne. Oare se pornește un haos? Fugi.
Am avut noroc în afară de porcărările alea de prăjitori, cica. N-am pierdut nimic. Armura, bă. Am uitat de ea. Da. Tu-ți Dumnezeu! Dumnezeu! Și-altul și-altul măta. Ce dracu! Parcur, ești nebun? Prăjiturile. Tu-ți Dumnezeu, bă. Ok. Și se pare că ne-am îndrăznit la level 5. Unde e pigmenul ăla? Nu fost tu așa de repede în lume. Bă, nu te rămură? A, e pe mine. Și asta cred că o să fie ultimul episod din această serie de Minecraft. Habar n-am de ce, dar asta cred că o să fie. Tu-ți Dumnezeu! Yay! Dumnezeu! Uite scheletul lui Moasa! Îl omor! Te omor, mă auzi! Caz dracu! Tu-ți Dumnezeu! Și-al tău și-al meu. Mai durează mult pentru schelete. În sfârșit. Ok, asta a fost bizar. Ce a fost acolo? Dar ce se întâmplă dacă fac asta? Nu, asta. Okay. I need your love. I need one more time for you. One love for me. I need the one day. Come to see on my hand. One more time for you. Da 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 da.
Deci ne trebuie o bucată de lemn și un băț. Dar pe mine mă doare în cur că acum se termină seria și da. Fuck. O să stau ceva. Hai odată. În sfârșit. Ok, oameni buni, îmi pare rău, dar aici se încheie minunata seria noastră de Minecraft. Fiindcă nu mai avem ce să facem. Așa că, la revedere! Pentru totdeauna din ceva de genul. Bum! N-am zis bine, dar hai.